Salutare tuturor, bine v-am găsit la un episod de Geometry Dash. Acum o să jucăm. Bă, mi-a dat ăsta micul cu ăla în cap. Cred că să nu fac nimic. Dacă am energie, dacă o să am energie, că n-am viață cat, că poate că nu. Hai că-i fost. Hai că-i fost. Hai că-i fost. Să nu trec în escort. Oh my god. Tu se joacă de Malia. Oh nu. Oh nu. Anche la gruppo. La batit? La batit, mă? Da. Al doilea nivel. Hoppa, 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 hoppa. Hoppa, pa, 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 hoppa. Hoppa, pa, hoppa, pa, hoppa. Hoppa, hoppa, pa, hoppa. Pa, hoppa, hoppa, pa, hoppa. Ropa, pa, super, ruta, ratota. Rote, tote, nada ajuta. Da, bă. Următorul nivel. Nu știu ce am avut 6 out, pentru că era nivelul dry out. Băi, oh! Let's go. LOL! Nu știu că duc atât de departe. Dar acolo! Nu! 30%! Oh my god! LOL! Să iau. Ok. Și să vedem ce se întâmplă. Deci, acum jucăm toate nivelele și ajungem mai departe. Deci acum să mă știu că m-am mai jucat. Hopa! 7%, 8! Cred că câinele. Câinele mănâncă salam. Câinele mănâncă salam. Câinele mănâncă salam. O să-i mai greu. Hai, chiar că Nu. 5%. E mai bine. Ăsta-i greu. Hai că ăsta-i greu. Că eu și nu mă întrerupeți. Mă întrerupa cineva oare? Nimeni. Cine m-a întrerupat? Da, bă, am făcut ăsta. O să revin mai bine. Hopa. Ui! Hopla, super. Boing. Nu se muzica asta. 12%. Asta nu l-am jucat vreo niciodată. What the fuck? Nu l-am jucat niciodată ăsta. Nu știu ce să fac. Nu știu. Nu l-am jucat niciodată nici ăsta. Asta parcă știu jumate. Că am mai văzut film. Dar nu mai știu ce trebuia să fac aici. Asta e nivelul, dar nu mai știu. Cu șmecherie. Deci dacă nici acum nu mă lasă jucul ce vreau eu.
LOL. LOL, adilă cu jocurile. Te urăsc. Te urăsc. Jocuri, te urăsc. Bro, rest să oamenii dacă trebuie să dai click. Mă enervează că nu, dar nu dacă... Da. Să laud. Da. Următorul. Go. What? E greu, ăla. Deja devine greu. Și zice Robocop să o gândi să facă această chestie. Bro, deci când să-mi lansez jocul, eu atunci am pe joc. Am jucat. Au. Urăsc nivelul ăsta. Îl urăsc aici. Uite la partea asta o urăsc. Și nu știi când trebuie să sari. Am ajuns, nu vreau să la care face pum, pum, pum. Urăsc. Urăsc. Da, asta îmi place. E mai ușor partea asta. Nivelul ăla cu suport, să cred să nu jucați, că e prea greu. Vă gândiți de unde știu că e demon. L-am jucat eu. Dar mi s-o stel contul de toate elea. Eu am instalat. Asta e problema. Din păcate. De fapt.